Volvo XC60 din 2011 cu un motor de 2.4 diesel și 163 de cai putere. Design elegant, cu jante de aliaj și o vizibilitate excelentă noaptea datorită farurilor cu xenon și LED. Bineînțeles că avem și senzor de parcare pentru o manevrare ușoară și fără stres. Și gata de vacanță, cu un portbagaj uriaș unde încap toate bagajele familiei. Hai urcă să-ți arăt și interiorul. Interior de piele, scaune full electrice încălzite cu memorii, volan din piele cu comenzi, navigație, pilot automat, cutie automată. Acestea sunt câteva dintre dotările mașinii, confortul pe care îl meriți indiferent de vreme. Toată această siguranță, confort și putere la doar 10.990 de euro, cu posibilitatea să o luați și în rate cu avans 0, bineînțeles că aveți și garanție 12 luni la motor și cutie. Nu lăsa acest Volvo să plece la altcineva. Te așteptăm la Autodan!